Te-am să dau 350 pe un mat color, mat chrome, mat ăsta, rainbow. Îi zic 300 minim. La 270 se duce cu aia? 32? Da. Trebuia să facă mai tare plus. 200. 250. Doamne, ai de până e bombă Radu ăsta, să-mi bat pula eu. El pune la Lamborghini, pulă, cât? Păi s-a la stage 3 pe 300 și un pic. 320. Ah. Cât ai în eu cu aia? Băi, tâmpit? Nu, ăla e prinde mai mult, cu 5 mai mult. Ce 320 nu? Prinde Lambo. Păi nu zici că e 345. Bă, nebunule, 300, mi-a luat 360 stock. Ăsta, 360 stock. Plus, nu știu cum dracu e calculată, că îmi bag pula în el. 260 stock, mă. Mai la vin trebuie să faci viteză mai mult, pulă. Față de alălalt. Nu știu. Bă, cât e cu aia un GTR în mâna? Băga mea și pula în el. Că nu mai au RS6 ăla, mă fut în el. Mai bine eu ăla, Nissan-ul ăla. Nu? Eu zic că e mai fain. Să mai dați mine data viitoare. Pula mea nu mă lasă. Da, mă, serios, de ce nu pot face job de tine? Bă, da, îți duci repede cu aia și stage 2. Gen de pe loc și duci destul de repede. Pot să fac job de tine? Mhm. Nu știu, eu zic că n-are rost să crești 4 puncte. Odată, deci Se duce, uite leac. ai post. Oa, Știu, se duce repede. cu ce repede o ia. Îi pui stage 3 și sănătate. Bă, da, chiar, mă vezi, că poate băga.